aici pe bancă, mă lăsați să fiu liber, da? Aleluia! 1 Timotei, capitolul 3, versetul 8 spune așa: bărbaților, asta am primit de la Duhul Sfânt. Și nu vreau să plec cu ea acasă. Eu nu-s proroc. Dar Duhul Sfânt mă folosește uneori. Și mi-a spus asta să spui. Ce, Doamne, bărbații să ridică mâini curate, să se roage în orice loc și să fie fără mânie. Și mâinile lor să fie curate. Iisus Hristos e Domnul! Iisus Hristos e Domnul! Și mi-a dat și răspunsul Duhul Sfânt și soluția. Și a spus, spune-le ce spun! Ce, Doamne? Dacă mâinile lor sunt murdare, mi-au strâmpus mie palma, cale lor să fie curate. Mi-au strâmpus mie mâinile, care lor să fie curate. Dacă picioarele lor au alergat unde nu trebuie, zile ce spun, ce, Doamne, a fost ale mele străpuse, să le curățesc cale lor. Hristos centric